Hello, hello! Astăzi aș vrea să vorbim puțin despre nou-născut și despre controlul capului. Deja toată lumea știe că controlul capului încă nu este unul foarte bine gestionat de către bebeluș în primele luni de viață și este foarte important să-l punem pe burtică pentru a dezvolta acest control. Dar, haideți să ne gândim un pic cum funcționează acest control al capului. Bebelușul vine din intrauterin dintr-o poziție de maximoflexie. Deci avem tot lanțul anterior, care este foarte rigid. În momentul în care el se naște și îl punem pe burtică sau îl ținem așa, o să vedem că capul nu o să ne pice niciodată în față, se va păstra acest unghi al corpului. În schimb, dacă îl punem pe spate, capul se va duce destul de mult în spate și o să observăm o lipsă clară de control asupra acestui segment. De asta este foarte important să știm cum să îl ridicăm, pentru că acest lucru o să ne ofere nouă o siguranță că știm să îl manevrăm. Și dacă ești curios cum se ridică un nou-născut, am un videoclip postat deja pe pagina mea și de astfel cred că o să facem un videoclip în curând și despre transferul dintr-o poziție în alta, care este poziția preferată a nou-născutului și multe alte informații utile. Așa că dacă te interesează, nu uita să-mi lași un follow atât aici cât și pe pagina mea de Instagram, unde mai stăm la povești despre nou-născut, tot Modrică Baby Care, și rămâne să ne mai vedem aici.